Bosulețe, cât părul aveam! Bună ziua! Bine v-am găsit într-un episod nou. Nu mi-am scos toate astea din buzunar. Episod nou, n-am mai făcut de mult așa, cu din ăsta aranjat, cu cadru fai verdi, cu lumină, cu nu știu ce. Până acum am făcut doar de astea, cum le zic eu, reality, da? Din viața noastră de zi cu zi. Aranjat, cred că e bine, zic. Nu știu. În episodul de astăzi vom reacționa la niște piese de ale mele, de exact de când am început eu, pentru că tocmai de asta, așa cum v-am zis de multe ori, acest canal inițial pentru asta a fost folosit și acum îl folosesc mai mult pentru a mă uita în urmă să văd, bă, am evoluat, n-am evoluat, ce s-a întâmplat de-a lungul timpului, pe unde am mai fost, m-am greșat, am slăbit, îs mai cioban, nu-s mai cioban, m-am mai deșteptat, m-am mai prostit și așa mai departe. Și dacă tot avem această posibilitate, am zis, bă, dă să mă uit și eu, să văd că eu de obicei când fac o piesă sau un clip sau ceva, nu mai revin asupra lui, adică mă uit atunci un pic, bă, da, hai să lansăm și gata. Și acum chiar vreau să văd de acum, de ce mi-am început cariera solo, 2013. Și ia stai să vedem. Prima piesă e Pradă de război. Probabil că mulți dintre voi știți piesa asta, probabil că mulți dintre voi ați suferit pe piesa asta sau, mă rog, v-au trezit niște amintiri. Deci înainte de să ascultăm versurile, deja o știți, mă rog, fata care stă pe bani, mă rog, este o cinegrafie treaba asta. Cinegrafia e o poză care se mișcă. Am făcut treaba asta împreună cu Oase, da, Oase de la Asia Express. El a făcut cinegrafia aia, i-am dat, țin minte și acum vreo 350 de euro. Fata care stă, i-am blurat sânul pentru... Bă, atunci YouTube-ul nu prea știam ce se întâmplă cu YouTube-ul, care, dacă iei strike-uri, dacă ai claim-uri și așa mai departe. Și am zis, bă, hai să-i blurăm sânul ca să nu existe probleme, că cine știe. În vremea aia YouTube-ul nu era la modă, nu erau atât de mulți utilizatori ca acum, nu era un... Adică pe YouTube atunci artiștii nu, decât ăștia care erau mai mici sau independenți sau așa își puneau treaba, munca, da? Pe vremea aia încă erau relevante radiourile, televiziunile și așa mai departe și, mă rog, ideea e că Pradă de război a fost lansat undeva prin, hai să mă uit eu aici, 22 februarie 2013, adică eu țin minte că era undeva înainte de Valentine's Day, s-au lansat, noi la H acolo am lansat 3 piese, eu, Smiley și Velea, în același timp și asta a avut cel mai mare succes. Prima piesă a fost ceva, țin minte și acum făcea 90.000 de vizualizări pe zi. Ceva extraordinar. N-am la ce clip să mă uit, piesa o știți, Pradă de război. Bravo, prima piesă. A doua piesă cu videoclip, hai să punem videoclip. Bea dimineața, ia. Alo? Alo? Te-am sunat? Alo? Te-am sunat să-mi spui unde sunt? Deci asta cu te-am sunat să-mi spui unde sunt, chiar a pățit-o un prieten de-al nostru de la studio, care așa a făcut când a sunat-o pe iubita lui dimineața, bă, te-am sunat să-mi spui unde sunt. Atât de distrat era, de acolo-i Duda. Mamă, dar eram cam grăsut, doi mă întreb. Da, deci scenariul ăsta că toată lumea e leșinată după petrecere și așa, am văzut că încă se poartă. Se poartă și în ziua de azi. Mamă, ce cald era boșilor acolo. Dormeai tu? Da. Acum că te-am trezit. Uite-o pe Giulia! Deci n-ați înțeles, ați văzut, da? Am băut apă. M-am spălat pe față cu apă. Era cea mai răpănoasă apă vreodată.
Și tu nu vrei să mă Ce rege. prindești la tine. Hai că știi că-i bine. Știu că o Mamă, dar ce freză avea Giulia, boss. va veni și rândul tău când mă vei căuta dimineața. Mamă, mi se pare că o jucam foarte prost. Adică n-am ceva... Nu. Pe tine te sun, am vrut să te aud și acum nu știu ce să spun. Nu e bine. Ceva... Pe tine te sun, aș veni până la tine, dar nu știu. Deci, Duda cu acest videoclip era că eu nu puteam să... Nu sunt actor, nu puteam să o joc eu ca și cum eram beat și așa. Și o zis, țin și acum, regizorul acestui videoclip, Iulian Moga, o zis, ia bă și bea ceva, dați-vă lui ăsta să bea ceva măcar, să simți gust de alcool în gură, să poate îți dă ceva să joci. Mă rog, și am băut un pic, dar tot mi se pare că n-am avut niciun haz. Uite și tu. De piscara aia chiar m-am aruncat, la propriu. Adică am fost și cascador. Nu mai știu pe unde sunt, dar știu sigur unde vreau să ajung. Tot dimineața. De 3 ori am tras dubla asta cu aruncat în piscină. Bă, uite-l pe Smiley. Relea. Antonia. Nu știu ce să spun. Baf! Stop cadru, da? Acel avion chiar trecea pe acolo. La momentul ăla au fost multe comentarii ca și cum domnule l-a spus în post-producție și așa. Nu! Așa s-a nimerit. Lucrurile astea la filmări se întâmplă, adică se întâmplă și tu trebuie să te ții de rol, da? Adică, bă, dacă, nu știu, eu filmam ceva și să căca o cioară pe umărul meu, trebuia să o duc în continuare, să o joc, hei, fai verde. Așa a fost și cu avionul ăsta, bine că nu... Ca să termin cu piesa asta, noi în perioada aia apăream unul la altul în videoclipuri, când ni se părea ceva cool, mișto, dar în același timp nici nu aveam bani să plătim figurații. Și am zis, bă, vrei să vii la miniclip? Da, hai să facem brigadă. Și așa făceam cam la toate clipurile care se lansau de la H în perioada aia. Bun, bea dimineața. După aia, ce am mai făcut eu? Pe bea dimineața am scos o piesă, Căutători de fericire. N-are rost să vă arăt, adică puteți să o căutați, este piesa mea preferată din toate timpurile, care mă definește 100% și că mi-a rămas mie în suflet încă de atunci. E piesa mea preferată, Căutători de fericire cu Pavel Bartos. Băi, termină cu prostiile. Hai, vino încoace. Locația este la Stejari Country Club. Abia se deschisese atunci. Ia uite-l pe Doc. Hai, vino încoace. Uite cum vine când coboară din mașină, mă privește de sus de pe tocuri fără vreo rușine. O întreține. Poate să combine. Bă, la clipul ăsta chiar ne-am distrat. Rău, ne-am distrat. Să-ți arăt oraș. Am ieșit la agățat, uite umeraș-o. Nu-i nimic garantat atunci când ești la agățat. La această căzătură noi chiar ne-am împins unul pe altul și cum am căzut eu de pe bicicleta aia, mi-am rupt tricou aici. Deci a fost pe bun, m-am lovit, mă rog, ne-am rănit amândoi. Spre final, n-are rost să mai uităm, spre final ajungem la un băiat care făcea judo, campion mondial sau național, ceva, un campion era, nu știu, așa. Și ăla chiar ne-a bătut, adică ne-a trântit. Țin minte și acum, deci noi am început filmările pe la 6-7 seara și le-am terminat la 9 dimineața și eram, bă, vânăt peste tot, mă durea tot corpul, iar a doua zi n-am putut să mă ridic din pat de durere. Deci a fost ceva îngrozitor. Iulian Moga are darul ăsta de a te forja maxim ca să iasă filmările. Și îi place lui să filmeze foarte mult. După această piesă am lansat Alu Mamaia. Lu Mamaia.
Clipul a fost făcut de Spike și chiar mi-a zis că bă, m-am chinuit foarte mult ca apa asta să pară albastră. O stat în post-producții că nu era albastră, era neagră, mare neagră. Capul de la atâta soare. Valul și mă duce în mare. Mamă, ia uite-mă pe aici. Ploaia de la plajă, n-avem după aia. Uite pe deleci, nati că era ea. Mergem, bară la bară, în traficul distracției, de vineri seară, cobor la prima frățioare. Deci piesa asta, apropo, a fost făcută în 3 zile. Deci azi ne-am apucat de ea, în 3 zile era gata. S-a nimerit bine. Când o văd că-mi ies în cale, are mișcări de felină, plec în safari, o vânez până larg. Din salva mari, dacă începem să petrecem, nu se mai termină. Știi că nu îmi plac zilele care se termină în I. Noi de aici, Mamă, ce figuri avea Delia. Mergea, ea, e nebun. risipul ăsta, orice mă mai amă. Ca să înțelegeți, acest videoclip, exact stop cadrul ăsta, da? Stop cadru, aia nu era Delia. Și nici eu, deci noi nu ne-am dat cu schijeturile astea pentru că era apa foarte rece. Clipul a fost lansat undeva la 1 mai, cred, exact când s-a dat drumul la sezonul estival. Și noi l-am filmat, cred că în martie sau ceva de genul, adică strângea un pic temperatura. Aici zici că e mare clocoteală, că unic era un frig. Da, deci acele două persoane de pe schijeturi nu suntem noi. Ia uite-l pe domnul Mazăre. A cui ești tu? Pac! Ia uite-l și pe Cabron. Eu aici deja nu mai eram, la filmările cu Cleopatra, cu așa, nu mai eram. În mod normal, filmările astea au durat 2 zile, eu am stat doar o zi. Dar nu, eram mai, sper că eram mai bălan. E ceasul aproape 2, eu mă fac că plouă, știi că te port în suflet chiar dacă mi-e de-o până 2. Știu că-mi fac prea multe filme în cap, că probabil ești coltan pe gen. Mamă, bossule, cât părul aveam! Ce să fac, știi că mă strică gelozia. Bossulețe, cât părul aveam! Că gelozia, dacă nu sune acum simt că mă apucă nebunia. Hai, Ia uite un pic. și tu că nu mă mint, că simți chimia. Aici Hai, deja de eram pe mai mine bun să pe nu, că acting. simt că îmi scade glicemia. Și mi-a plăcut, bă, cântecul ăsta. Nu e bun. Mamă, dar câta părul aveam, ferească-mă Dumnezeu. Dacă nu crezi când zic că te las, eu sunt aici la fiecare pas. Gelozia. Uite pe Cătălina. Ia uite, mă. Din minut în minut mă suni, vrei să știi unde-s acum și parcă ți-e dor de mine sau vrei să auzi dacă-s prezențe feminine. Îmi zici că sunt sec, de ce nu spun că te iubesc, dar abia am făcut-o acum 5 minute într-una, te super, te rog nu închide. Hai, lasă anchetele, știu că îți fac dramele. De ce crezi tu că vreau să te mint, că vreau Aici nu să mă știu ascund, cadrele știi astea, bine n-am ce simt. Iar dacă vreau să te înșel, oh, pot face lejer, mă duc să cumpăr pâine și mă întorc abia păi mâine dacă e. Deci această strofă a fost... Bă, nu, dar ce față am, deci nu vine să cred ce față aveam. Adică, mă rog, această strofă am scris-o pe WC în 12 minute. M-am dus la baie, am făcut eu ce am făcut acolo și am scris această strofă inspirată din viața reală pentru că în acea perioadă are legătură cu ce am zis eu acolo. Ca să nu mai zic că am avut discuții foarte mari la acest cadru. Mă rog, trecem peste. Următoarea piesă, vocile din capul meu. Deci, gata, stop, cadru. În acest cadru, deci tot ce vedeți, exact cât vedeți voi, atât ai cadru. Deci erau 3 bucăți de polistiren, cam atât de groase și au fost puse așa, dar foarte mișto cadru. Dacă ești claustrofob, e cam groasă. Doamne, ce mi-a plăcut piesa asta. Păi de cap, mă.
discuții la vremea aia. Nu mai dau nume, niște artiști care se consideră mari au comentat, omule, ce faci cu fusta aia, cum să te îmbraci cu fusta aia. Bă, era, ca nivel de styling, mie mi se pare că a fost bine. Da, clar, nu mă îmbrac așa pe stradă, dar mie mi s-a părut tare. Ce-a fost în capul tău? Tot ce aud în capul meu este Ce-a fost în capul tău? să trec peste apă, Ce tare piesa, bă. dar să știi nu Și clipul este ceva... tu ai plecat. Eu te-am Nu, lăsat, uite ce bine. asta e ceva... Tot ce aud Nu înțelegea nimeni, bă, ce vrea să facă? Tranda a făcut clipul. Ce vrei cu atâtea oglinzi, cu astea, dar... Tare. în capul meu este E, deja aici am apropii de prezent cu Mutra. Singura acasă tu erai. Și nici nu mai eram așa... Ba, da, eram grăsut. Atunci când Cam mă ca sunai, acum. în miez de noapte, de fapt asigurai că voi fi foarte departe. Dar iubirea nu poate să te aștepte. Vroiai să urci pe Voiai. scara socială niște Coțofană, fete. voia era. Trecutul nu poate nimeni să-l îndrepte. Așa cum nicio clipă nu poate să se repete. Nu are rost să mă gândesc. S-a terminat, îți mulțumesc. Acum în loc de ce-am simțit, e doar o voce pe repeat. Tot ce aud Bine, cadru. meu este Fuck. Ce-a fost în capul tău? Ia, fiți atenți aici. Asta-i? Asta-i. Eu când am văzut asta mi-a spart fața. Și acum îmi sparge fața. Da, mă, deci, hai că le țin minte pe astea. Da, tare. Vocile din capul meu. Hai să vă auzim cu piesa asta, da? Deci, apropo de piesa asta, mă rog, toată lumea o știe profund și în momentul lansării, când o trebuie să lansăm piesa asta intern la H, nu erau foarte mulți oameni care, bă, da, e ok, bă, e mișto, dar nu credem că prinde, că e ceva diferit, pentru perioada aia era ceva diferit. Și, mă rog, m-am dat eu cu fundul de pământ până am lansat piesa, am pus piesa cu o poză și cu, ca la manele, bă. Așa era, așa se făcea atunci la manele, acum au mai evoluat băieții. Pune o poză cu scris, profund. Și am pus-o pe internet, n-am făcut absolut nimic. S-a dus, v-a plăcut la toți, multe vizualizări și așa mai departe. Pentru perioada aia, repet, acum piesa a fost în 2015, parcă da. Și după aia o trebuie să cântăm la Forța Zoo. Ei, pe vremea aia la radio era piesa, pe Radio Zoo era piesa Din întâmplare. Și mi-a zis că, bă, trebuie să vii să cânti piesa asta și mai cânti tu ceva care, nu știu, bea dimineața era. Piese care au fost pe radio. Și eu le-am zis atunci, bă, având în vedere că e piața Constituției, că sunt mulți oameni, nu pot să vin să cânt dârla, o baladă, ceva, că nu e contextul de așa natură. Păi ce vrei să cânti? Zic, băi, vreau să cânt profund. Păi da, dar nu a fost pe radio. O piesă care, într-adevăr, nu a fost susținută de radiouri, dar, na. Și, mă rog, n-au fost de acord, am insistat eu foarte mult și am cântat profund. Bă, Hai! hai! Toată lumea știa piesa. Piesa asta? Te-am văzut, te cunosc după vibrații. Voi tare! Cred că spun și alții. Păi mi-au zis-o și frații. Să zburlești carnea pe mine. Ești original într-atât de convins. Deci, aveam niște emoții că era, bă, a fost pentru prima oară când am cântat-o la atât de mulți oameni, piesa. Și eram, bă, ești prost, toată lumea o știe, nu mai știam versuri, nu mai știam. Și abia atunci mi s-o confirmat mie de adevărat că o piesă poate să ajungă la oameni și fără radio și poate performa doar că, bă, dacă o piesă e bună, se duce, sau o bună. Toate piesele sunt bune din punctul meu de vedere. Dacă o piesă prinde la oameni și le place oamenilor, se duce oriunde îi pun eu, nu există. Da, foarte tare. Vă mulțumesc foarte frumos că ați făcut această piesă mare. Să știți că noi nu facem niciun efort în plus sau în minus atunci când lansăm o piesă. Adică pentru noi toate piesele sunt la fel, cel puțin pentru mine. Hai să nu vă vorbesc în numele altora. Pentru mine toate piesele sunt la fel, depun la fel de multă muncă.
atunci când o lansez, după ce o lansez nu mai e a mea. E a voastră și voi o faceți mare sau nu. Asta dacă vă place sau nu. Super. Bă, cam asta e treaba. Apropo, lăsați-mi în comentarii, fiecare scrieți ce comentariu vreți voi, dar măcar să-mi spuneți care este piesa voastră preferată din repertoriul meu. Eu v-am arătat doar astea, așa, câteva, mai vechi să fie, că astea de acum 3 ani mi le aduc aminte, alea de acum 7 nu prea mi le mai aduceam aminte. Bă, vă mulțumesc foarte frumos că ați fost alături de mine. Acest canal e din 2014 sau 2015, nu mai știu exact. Eu mi-am început treaba în 2013, deci mulți dintre voi ați fost și sunteți alături de mine. Mai mulți care au venit pe parcurs, poate nu știați de lucrurile astea. Eu mă bucur, mereu mă bucur și cred că o să fac din an în an, o să mă mai uit la vloguri, vreau să mă mai uit să reacționez, să văd și eu că dacă tot le pun acolo pentru a vedea evoluții, involuții și așa mai departe, măcar atunci când mă uit să o fac împreună cu voi. Vă mulțumim frumos și eu și Ștefania că ne distribuiți piesele și că sunteți alături de noi, că ne susțineți, e foarte important. Bă, vă mulțumesc! Pa! Nu uitați să vă abonați, să nu știu ce, să intrați să vă cumpărați tricouri, să vă abonați, să deveniți membri dacă vreți. Să știți voi, treaba voastră, în descriere aveți toate detaliile, ca să nu vi le mai zic eu pe gură. Pupi! Pa!